În această săptămână se împlinesc 163 de ani de când Inspectoratul de Jandarmi Județean Neamț se află în slujba cetățenilor. Pentru a marca acest moment, la Roman, jandarmii au organizat o acțiune publică în piața Roman Vodă. Mâine, 3 aprilie, se împlinesc 163 de ani de la înființarea Jandarmeriei Române. Cu această ocazie, noi, astăzi în municipiul Roman, am organizat o activitate cu scop de promovare a imaginii Jandarmeriei Române în rândul cetățenilor din municipiul Roman. Cu precădere în rândul elevilor, copiilor, dar și persoanelor mai în vârstă. Elevii au făcut cunoștință cu armamentul, cu tehnica de luptă, cu tehnica de intervenție pentru misiunile de restabilire a ordinii publice. Cei mici s-au arătat deosebit de încântați de acest lucru. Apoi și pe bravo, ai văzut! Hai! Eu vreau să-ți fii la dușurile aia. Bravo, ai reușit! Hai să mergem să apăsăm și noi. Fie fărțit, Teodor! Teodor! Fie fărțit, Teodor! Apasă, apasă! Bravo! Bine, aici, Teodor. Uite, hai să apăsăm împreună. Hai! Bravo! Bravo. Și ăsta! Bravo! Pus mâna pe pistol? Da! Și? Ți-a plăcut? Da! Ce ți-a plăcut? Mi-a plăcut că... Că... Titan Piton! În sus, da? El aruncă steluțe, roșii, verzi, galbene, albastre, da? Teodoria. Câți ani ai, Teodora? Anișoare. Și ești deja jandarm? Da. Îți place meseria? Cine mai e jandarm? Tati. Tati jandarm? Da. Ce îți place? Armele mai mult. Și ai pus mâna pe ele? Da, am încercat și pistolul și scutul. Mai mult. Tu ce vrei să te faci când vei fi mare? Te faci jandarm? Polițist. Acțiunile aniversare vor continua mâine cu o festivitate la sediul Inspectoratului de Jandarmi Neamț din Piatra Neamț.